Noi la emisiunea asta suntem datori să vă distrăm, da? Cât să vă tot distrăm, vă mai și informăm. În plus, vă mai facem și poftă uneori. Doamna doctor Laura Davidescu este cu noi, este medic cu competențe în nutriție, dar și în siguranță alimentară. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit pe la noi! Bine v-am găsit! Am strâns câteva întrebări care tot circulă pe internet, circulă și în creierul nostru și aș vrea să încercăm să răspundem sincer la ele de pe poziția unui specialist. La câtă reușim și la câtă mă pricep. Și nu a gurmandului. Gurmandul o să vă zică tot timpul, lasă dragă că am mâncat slăninuță bunicul meu toată viața și uite-l, nu mai moare să iau casa. Zic ce se aude prin popor. Mituri despre alimentația sănătoasă. Hai să vedem dacă e bine ca ultima masă a zilei să fie la ora 18. Să vă spun sincer, eu de la 18 până mă culc, mă mai roade un șuricel. La ce oră vă culcați? Dacă vă culcați în următoarele 2-3 ore, da, ar trebui să fie masa la ora 18. Poate v-ați trezit la 5, bănuiesc, cel puțin. Dar dacă sunteți o persoană activă care nu mergeți la culcare înainte de miezul nopții, puteți mânca și la ora 21, să zicem, ultima masă. În principiu, cam 3 ore înainte de culcare. Să lăsăm timp digestiei să lucreze. Altfel te visezi la nuntă, zice mama. Fructele se mănâncă la o distanță de câteva ore de masa principală, adevărat sau fals? Fals. Asta este una dintre preconcepțiile cu care mă lupt cel mai tare cu pacienții mei. Dar cum să mănânc fructul imediat după masă? Toată lumea știe că la 3 ore. Eu le spun măcar un studiu, dacă mi-ați trimite un link, dacă ați găsit. Nu, fructele au mult zahăr, prin definiție. Între 10 și până la 25%, unele, de exemplu, aveți chiar aici. Niște smochine sau amandinele acestea. Astea puteți să le considerați amandine? Da, doctor, sunt struguri, să știți. Da. Nu știu dacă ați observat, dar na. De ce le ziceți amandine? Au foarte mult zahăr? Da. Da. Mama. Sunt buni strugurii, dar îi mâncam exact așa ca francezii, 5-6 boabe eventual, nu în ciorchine. Deci, okay, aș zice mai bine fructele imediat după masă, fiindcă impactul asupra glicemiei va fi mult mai mic. Niște fructe și alte surse de zahăr, gustărele mâncate între mese, da, nu fac decât să ne crească glicemia și totodată insulina. E unul din hormonii aceia care ne induc o stare de foame și așa zisa poftă, când auzi un om că spune am poftă de, nu neapărat e pofta lui, ci efectul hormonilor, okay, care nu sunt ținuți în frâu. Păi da, că pofta nu vine din cap. Ce aveți preferat de aici? Avem mărpară, gutuie, preferata mea. Gutuia mie îmi place foarte mult în varză, în murături, eventual. Și smochine. Îmi plac perele de aici și merele. Mere sunt de principiul acela. Un măr pe zi. Întocmai, da. Okay. Nu doar de asta, e și unul dintre principiile metodei de slăbit pe care o practic de ceva vreme, Metabolic Balance se numește, care în principiile pe care le are, da, pe care le dăm tuturor pacienților, este un măr pe zi. Dacă am un pacient care îmi spune, da, eu nu pot să mănânc măr pe zi, nici măcar copt, da, atunci cred că nu colaborăm. Ok, deci nu poți mânca mere, nu colaborăm. Deci mărul e vedeta mesei, practic. Una dintre ele. Ok, mulțumesc. Mergem mai departe cu întrebări luate de pe internet de la telespectatorii noștri. Este micul dejun cea mai importantă masă a zilei? Putem să mâncăm un pui fript? Unul întreg? Nu. Hai să zicem 100-200 de grame. Este o masă importantă pentru oameni care reușesc să-și împartă nutrienții în mai multe mese pe zi. Nu este neapărat cea mai importantă masa zilei. Important este să nu ducem mai mult de 30-35% din mâncare la cină. Să reușim să o consumăm în celelalte mese principale. Să ne grăbim cum ar veni dimineața. Un pic. Câte ore recomandați între ultima masă de seară și prima de dimineață? Am văzut că e la mod acum fastingul. Fastingul nu este un lucru atât de rău pe cât cred unii, dar nici atât de, cu efecte atât de grozave. E bun. E bine să punem tubul digestiv în repaus, da, dar pe termen lung nimeni nu va putea să trăiască cu 16 ore de pauză alimentară. Pe mine mă ia capul, îmi vine să omor un om, să știți. Dacă trec de 12 ore, mănânc un om. Creierul mănâncă glucoză. A, okay. Glucoza aia vine din, nu doar din zahăr, dar din glucidele, din alimente în general, din fructe, din legume. De asta suntem nervoși. Mazăre, da. Când nu avem,
evident, ne trebuie. Așa. Mâncarea sănătoasă este mai scumpă? Nici vorba. Am și scris un articol pe blogul Metabolic Balance despre asta. Eu însă am ținut o cură de slăbire la un moment dat ca să văd cum ești, să trec prin toate experiențele. Mi-am ținut un jurnal, mi-am pozat mesele, mi-am ținut și bonurile și am constatat că pot să mănânc sănătos și absolut în regulă și cu 10-11 lei pe zi. E adevărat, am avut și mese în care m-am... restricționat. Nu, nu. V-ați lăfăit? Exact. La 11 60, lei pe zi? Nu, de 60 de lei pe zi. A, ok, m-am speriat. Să-mi dați și mie rețeta că vreau să mai strâng ceva. Vă dau link-ul. Consumul de ouă crește colesterolul? Nu. Până în 3-4 ouă pe săptămână este dovedit științific că nu are niciun efect. Multă lume crede că gălbenușul, fiindcă are colesterol în el, este o proteină animală, ar duce la creșterea colesterolului din sânge. Nici 10% e maximum cât credem că, cât arată studiile, că va crește, putem influența colesterolul din sânge prin alimentație. Restul este din mecanismele noastre endogene. Deci ficatul face colesterol, nu ouul ăla pe care îl înghițim. Ciupercile sunt de departe cele mai sănătoase surse de proteine. Champignon, 2,9% proteină. Ok. Pleurotus, 12, 15, 20 și tache la fel. Ah, deci contează și genul. Ciuperca, da, specia, okay. Da. Spuneți-mi și tache. Shiitake. Sunt niște ciuperci de origine japoneză, dar le găsiți în lanțurile mari de hipermarketuri și chiar și la producători privați de prin Mureș, de prin Timișoara se pot comanda. Multă proteină. Am înțeles. Multă cât trebuie. Fructele pot fi înlocuite uneori cu sucuri naturale, tot vorbim despre asta. Mai ales mamele fac chestia asta și este o mare greșeală. Sucul natural de fructe e alcoolul copiilor. Există copii care au ajuns să aibă ficat gras, ajung să facă ciroză la vârste școlare din cauza sucului de fructe. Okay. Fiindcă li se lasă pune miluita. Da, păi e sănătos, am văzut în filmele americane. Da, o poveste care a pornit de la o supraproducție, de la război și iată în ce s-a transformat marketingul. Total. Lactatele îngrașă. Câte? Și care? O felie... Gândiți-vă la o salată grecească, da? Da. Două felii frumoase de brânză. Feta, da. Și ulei, așa, din sticlă, din belșug. Okay. E ok, dar aia să fie toată grăsimea pe toată ziua, fiindcă altfel brânza cașcaval. Dacă ne uităm pe etichetă, scrie acolo până la 60% grăsime în substanță uscată. Okay. Practic mâncăm ulei pe pâine. Un gram de ulei are 9 calorii. O linguriță de ulei are 120 de calorii. O domnișoară, cum a prezentat Meteo, are nevoie de 1200-1300 de calorii pe zi. Deci, din salata aceea chiar îi ajunge mâncarea. Ramona, se taie! Și umblăm și la salariu. Lasă, dragă, că n-auzi, cu o linguriță te descurci. Mulțumim tare mult, doamna doctor. Ne vedem și online pe site-ul enunțat, pentru că e important să citim înainte să băgăm în noi. Sigur, și dietele sunt multe și întotdeauna sunt întrerupte de niște chiolhanuri când ne porcim, termen medical. Noi le spunem mese de excepție. Mese de excepție, ce frumos sună!